Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei astăzi vă amintesc cât de minunați sunteți. Bine ați venit la doza voastră de energie pozitivă. Haideți să vedem care este mesajul momentului prezent, pentru că acum este tot ce avem. Luați, vă rog, în calcul faptul că citirile sunt colective. Ce nu vă convine, lăsați deoparte. Dacă nu vă plac mesajele auzite, mergeți mai departe. Dacă le găsiți utile, lăsați-mi un mesaj. Ascult, văd și citesc activ și evoluez odată cu voi. Vă mulțumesc tare mult! Foarte frumos! Avem un mesaj care are legătură cu determinarea, creativitatea și realizare de orice natură. Și avem un citat din Maya Angelou care spune în felul următor: creativitatea nu are sfârșit. Cu cât ești mai creativ, cu atât vei descoperi că poți mai mult. Foarte frumos. Foarte frumos mesajul. Sunt niște mesaje mai profunde, însă anul 2023 are o vibrație generală, o vibrație planetară 7, este un an spiritual, este un an pentru introspecție, pentru echilibru și pentru acțiune. Iar aici avem întotdeauna bucuria. Și avem un citat din Ralph Waldo Emerson care vorbește despre să-ți fie prezent mereu în minte faptul că fiecare zi este cea mai frumoasă zi, cea mai bună zi din an. Exact ce vă spuneam, să trăim în momentul prezent. Să ne asumăm responsabilitatea pentru acțiunile noastre, pentru deciziile noastre și pentru viața noastră. Foarte frumos! Dacă am văzut-o pe aceasta, o voi lua. Nu am văzut bine care este mesajul de acolo. Relație, plan material și plan emoțional sau sănătate. Bun. Dragii mei, la nivel de relație, simt mai multe frecvențe și mai multe direcții. Unora dintre voi li s-a activat o dorință de evoluție și de a pleca mai departe pe drumul vostru, în urma unor întâmplări unde vi s-au activat niște traume de abandon, unde atenția nu a fost dedicată doar vouă, ci posibil să fi fost parte dintr-un trio amoros și persoana voastră iubită să vă fi păcălit, să spunem, să fi fost manipulatoare ușor. Magicianul are și el o parte mai puțin plăcută, și anume aceea de a manipula lucrurile. Voi să fi contat prea puțin în viața persoanei voastre iubite și atunci să vă aflați în fața unei decizii care a fost cumva deja luată de sufletul vostru, de mintea voastră și să porniți pe alt drum. Pentru alții dintre voi, văd că vă doriți o discuție clară și concisă cu persoana iubită care vă poate aduce bucurie. Asta în cazul în care veți găsi în voi curajul să acționați imediat și să nu mai lungiți problema sau provocarea din care faceți parte în acest moment la nesfârșit. Șansele de reușită sunt aici prezente pentru voi, atâta vreme cât voi decideți să fiți în controlul vieții voastre. Pentru alții dintre voi văd că la nivel de familie aveți ceva supărări, să spunem, ușoare din cauza unui copil care vrea să facă ceva sau care vă tot agită. Vă agită pur și simplu pentru că debordează de energie sau vă agită pentru că energia
sa nu este canalizată corect. Noi toți avem nevoie de un sens și de o direcție, de o misiune. Ori acest copil nu are o misiune clară, este așa cumva ca un iepuraș, știți, umblă de colo-colo, se simte și vulnerabil, se și ascunde, dar nu se simte nici puternic, nici direcționat către ceva anume. Pentru alții dintre voi văd o determinare foarte mare să vă stabiliți la casa voastră. Unii dintre voi prindeți curaj și veți face voi primul pas în legătură cu relația voastră. Puteți contacta persoana iubită. Pentru cei care sunteți într-o căsnicie, într-o relație stabilă, văd că posibil să fie avut niște discuții sau posibil să fie avut niște momente mai tensionate recent cu soțul, iubitul, partenerul și așa mai departe, sau iubita, soția, partenera și așa mai departe. Și să fie să vă fie enervat, fie să fi luat o decizie înțeleaptă, să ieșiți din această stare tensionată, fapt care va duce către bucurie. Vă văd pe toți în control și vă văd pe toți stăpâni pe deciziile voastre, sau aici există potențialul ca voi să schimbați lucrurile, pentru că avem magicianul. Vă lipsește doar curajul să faceți lumină. Anul în care suntem îndeamnă puternic către schimbare și către a clarifica definitiv situația cu trecutul. Pentru cei care nu o vor face conștient sau în mod voit, oricum schimbarea se va petrece și atunci va fi mai abruptă posibil. Mai văd aici că pentru unii dintre voi, din depărtare și de la distanță, persoana la care voi vă gândiți va lua decizia să facă o schimbare. Va deveni stabilă, are niște gânduri stabile, vă și spune despre ele, iar dacă nu comunicați, atunci veți afla. Dorește să facă o schimbare, dorește să se mute sau dorește să revină acasă. Pentru cei singuri este important să ieșiți din vibrația aceasta de tristețe și din copleșirea singurătății, pentru că de asemenea aveți aici șanse reale să întâlniți pe cineva. Dar acest cineva apare cu bucurie în viața voastră de îndată ce voi vă asumați faptul că puteți să fiți fericiți. De multe ori ne este teamă de succes. Să vedem mai departe. Pentru 5 de monede. Opt de cupe. Este clar un moment bun în care să începeți să vă gândiți la vindecare. Este un moment bun în care să depășiți neînțelegerile din trecut, fie să ajungeți la pace și echilibru, fie pur și simplu să plecați dacă ceva vă neliniștește și vă nemulțumește. Pentru unii dintre voi, dacă nu sunteți alături de persoana iubită, să știți că și ei, la rândul lor, au avut acest gen de stare interioară în care s-au simțit necăjiți, triști. Cartea, cum mi se mai spune mistic, arcana fără nume, moartea, transformarea. Este o transformare fie conștientă, fie inconștientă, este ceva ce nu mai suportă amânare. Dragii mei, este un moment bun să evaluați exact situația, statusul în care voi vă aflați acum, pentru că potențialul energetic al acestui moment prezent vă spune că vă veți bucura incredibil de mult, că porniți pe un drum bun și glorios și
de succes, stabil, dar trebuie să părăsiți această frecvență a durerii și a abandonului. Dacă nu sunteți într-o relație cu persoana iubită, vedeți ce mai puteți face. De multe ori lucrurile nu se mai pot repara. Pur și simplu. Dacă se pot repara, atunci faceți ceva pentru acest lucru. Aici aceste două cărți îmi vorbesc despre determinare, despre a fi creativ, despre a găsi în mine modalitatea prin care să mă exprim și să mă adresez în acest context omului. Iar aici am întotdeauna cu bucurie să privesc și partea bună din relația pe care am avut-o și să încerc să mă gândesc că orice ar fi eu sunt bine, pentru că până la urma urmei am în fiecare zi o ocazie să mă trezesc și să o iau de la început. Preotul. Tradiție convențional. Este un moment în care se rupe tradiția și convenționalul. Este un moment în care să faceți lucrurile atipic dacă vreți să vă împăcați cu persoana iubită. Este un moment în care să vă folosiți de toată puterea voastră interioară. Cifra 1 vorbește despre energia masculină, despre faptul că aveți voi în mână puterea să schimbați ceva. Ceva care vă bucură. Dacă ar fi să ne uităm la o persoană la care voi vă gândiți, atunci aceasta vrea să rupă o tradiție, vrea să facă o schimbare, exact cum am spus și mai devreme, vrea altceva, vrea ceva neconvențional sau s-a săturat de un anume mod de a face lucrurile, vrea să iasă dintr-o situație. Unii dintre ei vor să iasă dintr-o căsătorie, unii dintre ei vor să rămână într-o căsătorie, în funcție de cum funcționează pentru fiecare dintre voi mesajul. Pentru 3 de cupe ce avem? Iată, 10 de cupe. Foarte mulți dintre voi vă veți bucura și veți găsi o soluție la problemele și provocările pe care le aveți. Atât voi cât și persoana la care voi vă gândiți, vă doriți același lucru. Armonie, iubire. Dar cineva a plecat înainte. A plecat în căutarea acestei armonii. Poate nu sunteți voi, sau cineva a părăsit sau va părăsi o altă relație pentru voi. Și veți ieși din acest trio amoros. Dacă sunteți persoane singure, atunci acesta este un moment bun și prielnic pentru voi să lăsați în urmă trecutul, pentru că aveți cu siguranță experiențe aici care v-au activat traumele copilăriei, pentru că toți le avem, și aveți acum ocazia să jucați după propriile voastre reguli. Anul acesta este un an cu o amprentă energetică puternică pe relații, dar pe relații neconvenționale, pe a nu mai face lucrurile așa cum am fost învățați, ci pe a face lucrurile așa cum simțim din interior. Se rup barierele, să știți, tradiției anul acesta. Se schimbă lucrurile în bine. La nivel de plan material, avem spânzuratul, 4 de spade, 8 de bâte, 9 de cupe și 2 de cupe. Foarte frumos. Pentru moment, situația are o mică amânare, pentru că este nevoie să mai stabiliți niște detalii pe care posibil să le fi omis, care au legătură cu situația voastră profesională sau cu serviciul vostru, cu jobul vostru, cu rolul vostru. Unii dintre voi vă doriți expansiune, vă doriți altceva, fie să plecați în străinătate, fie să vă schimbați serviciul să vă schimbați serviciul pentru a vă extinde, pentru a intra într-o altă poziție care are legătură cu străinătatea sau care acoperă o arie mai largă de servicii, dar totul este o alegere. Văd aici că unii dintre voi sunteți în concediu medical.
și că în acest concediu medical veți găsi, vă vor veni niște idei despre niște parteneriate noi prin care voi să vă creșteți venitul, poate mici venituri pasive, sau veți găsi cumva în voi noi aptitudini și talente. Pentru alții dintre voi, vi se spune că în acest moment nu trebuie să vă stresați în privința serviciului, ci să vă gândiți acum la ce anume vă doriți pentru a putea atrage, pentru că 4 de spade vorbește despre vindecare și echilibru, despre liniște. Este un moment de liniște, un moment de pauză în care voi să vă gândiți exact la ce anume vă doriți, pentru ca mai apoi să începeți oficial demersurile pentru noi parteneriate sau noi funcții sau noi roluri în organizația din care faceți deja parte. Aici văd de asemenea niște discuții între colegi. Și o teamă. O teamă. Unii dintre voi simțiți că vă este pusă în pericol abundența, că vă sunt amenințate finanțele, salariul, câștigul. Aveți o teamă a zilei de mâine, cumva. 6 de spade vorbește despre o plecare, despre un progres. Dar este un progres mental, este o ieșire dintr-o mentalitate care vă ține în loc. Este pentru unii dintre voi oboseală fizică, pentru care aveți nevoie de odihnă, trebuie să vă regenerați corpul pentru a vă recăpăta vitalitatea, iar pentru alții dintre voi povara zilei de mâine trebuie să se termine. Dacă aveți încredere, drumul vostru nu-i drumul nimănui altcuiva, este doar drumul vostru. Nimeni nu mai este voi, doar voi sunteți voi. Pentru că avem bucurie aici. Veți sărbători o realizare. În momentul în care vă liniștiți și vă limpeziți un pic mintea, vă odihniți puțin, chiar dacă venind după sărbători, asta nu înseamnă că stresul nu v-a însoțit acolo. De îndată ce vă luminați un pic și vă liniștiți un pic mental, veți fi foarte bucuroși pentru că veți găsi o soluție, inclusiv pentru a vă crește venitul anul acesta, începând cu acest moment. Iar pe plan emoțional sau sănătate avem Asul de spade, 5 de cupe, Pajul de cupe, Justiția și Regina de monede. Cred că unii dintre voi stabiliți o intervenție ceva chirurgicală, dar care, dacă aveți cum și să vorbiți cu medicii sau cum faceți voi programările acolo, să fie pe o lunație în creștere, da? Între perioada de lună nouă și lună plină. Dacă este pentru a scoate ceva, să fie după o lună plină, pentru că atunci când noi îndepărtăm ceva, cum ar veni să face curățenie și acel ceva nu mai crește. Poate vă ajută informația. Văd ceva pe la intestine. Unii dintre voi aveți probleme cu stomacul și aveți nevoie de echilibru. Pe aici, unii dintre voi ați exagerat un pic cu bucatele. Atenție la enterocolite. Iar alții dintre voi văd că ați avut o pierdere. Suferiți după cineva din trecut sau pentru simplu fapt că recent au fost sărbătorile. V-ați dus cu gândul în trecut, la tinerețe, mulți dintre voi. Ați avut niște realizări.
dor. Unora vă este dor de copiii voștri pe care nu îi aveți alături, dar aceste lucruri se pot echilibra. Văd o iubire maternă aici, unii dintre voi v-ați dus cu gândul la mama, posibil. Justiția aici vine și echilibrează și face dreptate în ceva ce are legătură cu niște acte, dar nu numai. Vi se dezvăluie niște secrete, fie aflați voi niște secrete care vă supără, care au legătură cu cineva mai tânăr din jurul vostru, sau un copil vă dezvăluie niște supărări, vă spune, vă vorbește despre niște supărări ale sale, sau pur și simplu persoana iubită, aflați ceva în legătură cu persoana iubită, poate că are o altă prezență în viața sa, sau aflați că nu se simt bine, că au ceva probleme de sănătate. În tot cazul, asul de spade vine cu reușită și realizare și justiția va echilibra situația. Trebuie să înlăturați voi această tristețe și să vă recentrați atenția către prezent pentru a vă echilibra, pentru că din acest moment prezent vă simțiți din ce în ce mai bine, ajungeți de la paj la cavaler și apoi la regina de monede, care înseamnă că sunt mulțumit cu ce am și înseamnă că îmi recapăt încrederea. Unii dintre voi v-ați pierdut încrederea în cineva aici. Unii dintre voi simțiți nevoia să interveniți, să ajutați pe cineva, însă grijă mare că s-ar putea ca respectivul sau respectiva, în loc să ia sfatul de bun, să vă respingă. Asul de monede. Lucrurile se vor echilibra și veți ajunge să purtați aceste discuții sau lucrurile pe care le veți descoperi vor deschide niște traiectorii noi în viața voastră. Veți căpăta o viziune mai clară asupra lucrurilor și veți ajunge la mai multă stabilitate. Dacă vorbim despre sănătate, atunci în urma lucrurilor pentru care voi acum doriți să interveniți și să vă vindecați, vor fi de lungă durată. Nu veți avea probleme în viitorul apropiat. Aici avem 10 de spade. Scăpați de aceste afecțiuni, cel puțin pentru unii dintre voi acum. Scăpați, sunteți la capăt de drum. Trebuie să eliminați unii dintre voi stresul din viața voastră. Și stresul vostru are legătură cu sufletul vostru. Tot ce vine din stres, să știți că vi se pune ca boală în corp și va începe cumva să vă amețească așa. Să vă simțiți amețiți, să vă simțiți cu mintea încețoșată, să nu aveți ținere de minte și așa mai departe. Drept urmare, eliminați stresul pentru că lucrurile se îmbunătățesc consistent aici pentru voi cu asul de monede. Iau și talismanele. Avem inițiala S, G, F, G, se repetă G. Unii dintre voi veți avea niște realizări sau veți porni în această călătorie spirituală și veți avea parte de foarte multe realizări care sunt solide și care vă vor duce către o mulțumire sufletească desăvârșită. Dacă vorbim despre relații aici, este
un moment care spune gata cu iluzia, gata cu scenariile, hai să trecem la treabă și să facem lucrurile să meargă pentru împlinirea noastră, pentru a ne fi bine. Iar dacă vorbim despre serviciu, aici văd că aveți două alternative și oricare dintre ele cumva vă este în drum, însă una vă creează mai multă stabilitate, în timp ce cealaltă vă creează mai multe iluzii. Dacă ați fost la interviuri, să spunem, undeva vi s-au servit mai multe scenarii și iluzii, în altă parte lucrurile erau mai adevărate și mai concrete. Mai iau câteva talismane. Clar are ceva legătură aici cu un copil. Ceva se schimbă, depășiți o situație, fix luna aceasta, se schimbă o situație în bine. Iată, fix 2-0 din anul 2023. Aceasta este o energie de apă. Aveți de-a face cu cineva dintr-un semn de apă, posibil. O inițială M sau ziua de luni, sau să fiți atenți pe acest Mercur retrograd la țevăraie prin casă, la țevi, să nu aveți vreo inundație sau chestii ceva de genul acesta, sau la pământ, să aveți grijă la contracte de vânzare-cumpărare, terenuri. Pentru unii dintre voi văd aici data de 20 foarte bună, 12 foarte bun, zilele de luni, de marți foarte bune. Dragii mei, cam atât a fost pentru moment. Vă îmbrățișez ca de obicei cu drag. Să ne reauzim cu bine și data viitoare și nu în ultimul rând, vă mulțumesc pentru atenție. Pa, pa!